Eu sunt calea, adevărul și viața. Nimeni nu vine la Tatăl meu decât prin mine. La 14 kilometri de București, în partea de sud a orașului, se află un mare complex monahal de secol XVII, Mănăstirea Cernica. Lacul Cernica este împărțit în două ostroave, Sfântul Gheorghe și Sfântul Nicolae. Pe fiecare din ele se află câte o biserică. În anul 1608, vornicul Cernica Știrbei construia aici prima biserică pe locul unui schit mai vechi. Hramul bisericii sale a fost cel al Sfântului Nicolae, motiv pentru care localnicii numeau acest loc Ostrovul Sfântului Nicolae. Schitul construit de Cernica Știrbei a rezistat timp de 100 de ani, după care întreaga obște a fost decimată de ciumă. Locul a rămas pustiu pentru încă aproape 100 de ani. În anul 1781, arhimandritul Gheorghe, un călugăr român plecat de mai multă vreme la muntele Athos, se stabilea aici împreună cu 11 ucenici ai săi. Cronicile mănăstirii povestesc despre modul în care arăta acest loc la venirea călugărilor. Se spune că doar fiarele sălbatice își aveau lăcaș aici. O legendă povestește chiar despre faptul că în altarul bisericii ruinate, călugării ar fi găsit un șarpe imens odihnindu-se și că ei l-ar fi trimis în mijlocul lacului Cernica, unde s-ar afla și acum. În vremea starețului Gheorghe, viața monahală de la mănăstirea Cernica s-a dezvoltat. Mai mulți călugări s-au stabilit aici, venind din toate colțurile României. În anul 1788, starețul Gheorghe a construit pe ostrovul mic din partea de nord a lacului o biserică cu hramul Sfântul Gheorghe, care se păstrează până astăzi. În anul 1802 a avut loc un cutremur de pământ care a distrus aproape în întregime biserica ctitorită de Cernica Știrbei și refăcută de starețul Gheorghe. Mai târziu, pe temelia vechii biserici s-a construit cea de astăzi, cu hramul Sfântul Nicolae. Ctitorul ei este starețul Timotei. Construcția a fost executată între anii 1809-1815. La pictarea bisericii au lucrat meșterii zugravi Fotache și Nicolae Polcovnicu timp de 2 ani. Călugărul David a pictat o parte din catapeteasmă, precum și tablourile celor 2 stareți, Gheorghe și Timotei. Icoane vechi ferecate în argint stau de veghe la iconostase și pe catapeteasmă. Picturile de pe bolți, realizate în stil renascentist, înfățișează teme biblice despre viețile Sfinților Apostoli, cea a Maicii Domnului și a Mântuitorului Iisus Hristos. În această raclă se păstrează o parte din moaștele Sfântului Ierarh Calinic de la Cernica.
De numele lui se leagă dezvoltarea masivă a mănăstirii din anii 1818-1867. În perioada în care el a fost stareț al acestei mănăstiri, aici s-au adunat peste 300 de călugări. Mănăstirea Cernica a reprezentat încă din secolul al XVIII-lea, din vremea starețului Gheorghe, un centru de atracție spirituală nu doar pentru călugări, ci și pentru mireni. Foarte mulți bucureșteni veneau la Mănăstirea Cernica pentru a participa la sfintele slujbe sau pentru a sta de vorbă cu călugării de aici. Însăși Regina Maria a vizitat această mănăstire încă din primele zile ale venirii ei în România. În memoriile ei, regina scria: "A fost primul meu contact cu sufletul acestei țări, cu misterul și poezia lăcașurilor sfinte, presărate peste tot în colțurile cele mai frumoase. Din acea zi a crescut statornic în inima mea dragostea pentru chiliile și mănăstirile României, pentru puternicele lor legături cu lanțul trecutului." Cu toții s-au simțit atrași de această mănăstire, construită de călugări pentru călugări. Moaștele Sfântului Calinic de la Cernica atrag și astăzi o mulțime de pelerini din toate colțurile României. Vatra de Sihăstrie de odinioară va fi devenit focar de cultură și spiritualitate ortodoxă, căci în chiliile mănăstirii au trăit nu doar călugări, ci și câțiva scriitori și oameni de cultură: Tudor Arghezi, Vasile Voiculescu, Gala Galaction. În această clădire și-a petrecut ultima parte din viață preotul și scriitorul Gala Galaction. În memoriile sale, acesta scria: "Este adevărat că toată viața e o poruncă dumnezeiască și că toți oamenii sunt niște instrumente ale lui Dumnezeu." El a murit în anul 1963 și a fost înmormântat în cimitirul Mănăstirii Cernica. Biserica cu hramul Sfântul Lazar este construită în secolul al XIX-lea pentru cimitirul vechi al mănăstirii. Aici se odihnesc într-o vecie foarte mulți călugări și preoți, scriitori și teologi: Andrei Scrima, Benedict Ghiuș, Gala Galaction, Dumitru Stăniloae. Și astăzi, ca și în trecut, călugării care se stabilesc aici, la Mănăstirea Cernica, sunt mânați de aceleași sentimente. Cel ce pornește spre mănăstire este stăpânit de un dor, dorul după Hristos, după Dumnezeu. Aceasta este cea mai mare putere care îl face pe monah să reziste departe de tumultul vieții obișnuite. În aglomerația capitalelor, respirația mănăstirilor se confundă cu foșnetul frunzelor. Dincolo de zidurile reci de piatră ale acestora, se desfășoară ca într-o cetate imensă viața monahală, cea după modelul Sfinților Părinți ai Bisericii Universale. Una dintre aceste cetăți este Mănăstirea Antim. Aflată de 300 de ani în centrul Bucureștiului, mănăstirea își duce mai departe destinul său de cultură și spiritualitate ortodoxă. Ctitorul ei, Antim Ivireanul, a fost mitropolitul țării românești într-una din perioadele ei cele mai frământate. Mitropolitul Antim Ivireanul s-a hotărât să construiască această mănăstire în iarna anului 1713. Pe locul ales de mitropolit va fi fost o biserică de lemn cu hramul Sfântul Nicolae, în care se păstra Sfântul Mir. Construcția noii biserici, a chiliilor și a acareturilor înconjurătoare a fost făcută din averea personală, la care s-au adăugat donații ale mai multor bucureșteni. Lucrările au început la 24 aprilie 1713. Pisania amintește: "Am ctitorit acest sfânt lăcaș întru slava și mulțumita însuși celui întru Troiță Dumnezeu,
și întru cinstirea și lauda tuturor sfinților dinpreună, încât să se numească Mănăstire a tuturor sfinților. Mănăstirea a fost construită în zona Bucureștiului, numită la vremea aceea Mahalaua Popii Ivașco, nu departe de dealul Mitropoliei. Antim Ivireanul a întocmit el însuși planurile arhitecturale ale mănăstirii. A lucrat alături de sculptorii în piatră și în lemn, împodobind biserica mănăstirii cu elemente arhitectonice inconfundabile. Sculptura în piatră a fost executată sub directa îndrumare a mitropolitului Antim Ivireanul, iar meșter a fost sculptorul în piatră Vucașin Caragea, același de la Mănăstirea Hurezi. Aceste uși de la intrarea în biserică, sculptate în lemn, sunt lucrate de Antim Ivireanul. Prima pictură, realizată în vremea lui Antim Ivireanul, a fost executată de Preda Zugravul. Ea a fost restaurată între anii 1860-1863 de către profesorul Petre Alexandrescu. Catapeteasma este lucrată în piatră și împodobită cu mozaic de însuși Antim Ivireanul. Biserica mănăstirii Antim respiră vremurile care s-au scurs, ființe care au îngenunchiat de mii de ori pe aceste lespezi, lăsându-și aici o parte din sufletul lor. Ivireanul, în timpul vieții sale, a alcătuit un testament al mănăstirii. Sfântul Ierarh, mitropolit, a lăsat un testament sau un așezământ, după care să se desfășoare toate acțiunile, activitățile mănăstirii cu hramul Toți Sfinții. El a rânduit ca în fiecare an, din fondurile care se câștigă atât pe baza cărților tipărite, cât și pe baza ajutorului bănesc primit de la oameni, Sfântul a hotărât ca să fie dați la școală copii săraci, să fie întreținuți oameni bătrâni și să fie măritate niște fete.
În special, în data de 5 februarie, rânduise Sfântul Antim ca o zestre pentru o fată de măritat să se dea unei tinere care urma să se mărite în amintirea Sfintei Agata. Sfânta Agata era sfânta sărbătorită la 5 februarie, ziua în care Sfântul Antim a primit această descoperire dumnezeiască pentru a zidi biserica. Antim Ivireanul a înființat aici o mare tipografie. Din primele cărți tipărite s-au păstrat acestea: Didahiile, Psaltirea, cărți de învățătură creștină. Acest document, numit cronograf, a fost scris de Antim Ivireanul în timpul vieții sale. Aici se află pictate 503 portrete de sfinți. Textul conține spicuiri din viețile sfinților, răspândirea apostolilor în lume, conexiunile făcute de aceștia în numele Sfintei Evangheliei. Antim Ivireanul a construit această mănăstire în vremea domniei lui Constantin Brâncoveanu. Contribuția voievodului ar fi fost esențială dacă la 15 august 1715, în piața Iarichioș din Istanbul, acesta nu va fi fost mazilit împreună cu cei 4 fii ai săi. Poate că și din această cauză, după asasinarea voievodului Brâncoveanu, Antim Ivireanu a fost degradat din funcția de mitropolit și condamnat la temniță pe viață. El a fost acuzat de complot împotriva turcilor. Domnitorul fanariot Nicolae Mavrocordat l-a silit să-și scrie singur renunțarea la funcția de mitropolit. A fost pus într-un car și dat în paza câtorva turci, care, ajungând în apropiere de Adrianopol, l-au ucis. Trupul i-a fost aruncat în apele râului Tungia. Există însă astăzi supoziția că Antim Ivireanul ar fi fost aruncat în apele lacului Snagov. În anul 1992, Biserica Ortodoxă Română l-a canonizat, trecându-l în rândurile Sfinților Martiri Români. Se prăznuiește la 27 septembrie. În anul 1797, la mănăstirea Antim s-a înființat primul seminar teologic din România. Începând cu anul 1840, la mănăstirea Antim vor fi adăpostite arhivele statului în chiliile din latura de răsărit a mănăstirii. Tot aici, între anii 1938-1940, a funcționat Academia de Muzică Bisericească. Cel de-al doilea război mondial a întrerupt activitatea didactică ce se desfășura aici. La sfârșitul anului 1945, la mănăstirea Antim, a luat ființă mișcarea Rugul Aprins, axată pe spiritualitatea isihastă a rugăciunii lui Isus. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă pe mine, păcătosul. După cel de-al doilea război mondial,
din Rusia au început în țările române să vină călugări și chiar episcopi în exil, să fugă de sub prigoana, persecuția comunistă din Rusia. Așa au ajuns la București mitropolitul Nicolae al Rostovului și duhovnicul lui era monahul Ivan Kulugin, Ioan cel Străin. El a adus din Optina, din îndepărtata Rusie, icoana rugului aprins, care o avem și noi aici, expusă închinării și cinstirii ei. Și în această icoană este reprezentată Maica Domnului. În jurul acestei icoane, Părintele Ivan Kulugin, împreună cu Părintele Daniil, au început să adune intelectuali și studenți și preoți și călugări și chiar credincioși simpli care doreau mai multă apropiere de Dumnezeu. Toți aceia care veneau să participe la aceste întâlniri ale rugului aprins au fost convinși că era un început bun pentru spiritualitatea românească. De asemenea, se vorbea și despre legătura sau despre dialogul între știință și credință. Întâlnirile rugului aprins au durat doar 3 ani, după care regimul comunist a interzis aceste manifestări. Toți au fost arestați, toți au fost închiși, cel puțin 5 ani și jumătate, și aici, în pușcăria de la Aiud, și-a găsit sfârșitul și încununarea vieții de martir, am putea zice, Sandu Tudor, Părintele Daniil. Pe lângă Părintele Daniil au mai fost închiși și alți preoți, Adrian Făgețeanu, Roman Braga, Sofian Boghiu. Gândul la mănăstirea Antim, speranța că vor reveni aici, i-au ajutat să reziste și să revină. Mănăstirea Antim e casa mea, casa lui Dumnezeu și casa mea. Asta este. Sunt aici din 40, cu ajutorul lui Dumnezeu, și mă simt acasă. Și când sunt sănătos, și când sunt bolnav. Asta e mănăstirea Antim. Și Sfântul ei Titor, Antim Iureanu, este părintele meu duhovnicesc. Și țin foarte mult la el. Dorința Sfântului Antim de a construi în mijlocul orașului o mănăstire care să lumineze viața oamenilor nu s-a năruit niciodată. Mănăstirea Antim, care a fost atât de vie, chiar în perioada de interdicție de manifestare creștină publică, putem spune că a fost lumina cea mai puternică a Bucureștilor în vremurile acelea. S-au făcut slujbe de priveghere și biserica tot timpul a fost neîncăpătoare. Zilnic creștinii își găseau alinare aici. Chiar în timpul când Bucureștiul s-a demolat, cei mai mulți dintre cei cuprinși de această rană și-au găsit alinare la mănăstirea Antim. Se spune că acolo unde nu există pustiul necesar rugăciunii, monahii îl inventează, căci ei dezvoltă în taina pustiului lor adevărata învățătură creștină. Să iubești pe Domnul Dumnezeul tău din tot cugetul tău, iar pe aproapele tău ca pe tine însuți.